Elena, bună ziua! Bună ziua! Dragi suflete călătoare, visători prin de timpuri și exploratori ai nevăzutului, bine ați venit într-un spațiu de taină, unde instrumentul nou nostru nu este doar o metodă, ci o poartă, hipnoza regresivă. Astăzi vom deschide împreună cu blândețe careva din comorile ascunse ale memoriei sufletului, fragmente de istorie șoptită pe care timpul le-a păstrat doar pentru inimile pregătite să asculte. Dacă simțiți că întreaga voastră ființă are nevoie de o atingere adâncă, de o reașezare în lumină, să știți că vă putem oferi cu iubire servicii de purificare energetică și ezoterică croite special pentru voi prin sesiuni online care unesc distanțele sau prin fotografii ca un fir invizibil de mângâiere. Astăzi, Elena va coborî în brațele hipnozii fără să cunoască destinația. Eu îi voi fi călăuza, alegând tărâmul, iar ea va descoperi tot cu ochii inimii, clipă de clipă, în timp real. Așadar, așezați-vă mai aproape de voi înșivă, deschideți clar ferestrele sufletului și pregătiți-vă pentru o călătorie dincolo de vălul obișnuit. Vă dorim o vizionare învăluită în emoții și uimire. Elena, inspira adânc și lasă aerul să-ți mângâie toată ființa. Expiră cu tandrețe, eliberând orice urmă de neliniște. Treptat simți cum corpul tău se lasă purtat ca o frunză ușoară pe un râulin al relaxării. Cu fiecare respirație, inspiri pace, iar când expiri, orice grijă se topește în aerul cald. Imaginează-ți un văl de liniște străveche, pătrunzătoare, ce coboară domol din creștet și se așterne până la degetele picioarelor tale. Mușchii tăi devin moi, grei și ocrotiți. Te simți liberă, te simți ușoară, ca și cum ai pluti pe un nor de catifea, purtată de un cântec tăcut. Fiecare sunet din jur este o mângâiere care te duce mai aproape de tine. Iar
Vocea mea e doar o punte blândă, un fir de lumină ce te conduce către pacea ta interioară. Număr acum de la 5 la 1 și cu fiecare treaptă tu te scufunzi de 10 ori mai adânc în liniște. Hm. 5. Totul devine ca o îmbrățișare caldă. 4. Mintea ta e un lac limpede și nemișcat. 3. Simți cum te desprinzi de orice povară, ca de o haină veche. 2. Încă un pas și ești aproape de tărâmul viselor adânci. 1. Acum ești complet relaxată, învăluită într-o stare perfectă de hipnoză, ca într-un leagăn de lumină. Număr de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2 și 3. Ne întâlnim la 3 în spațiu hipnotic. 1, 2 și 3. Cum găsești acest spațiu? Simt ca o adiere liniștită, ca o renaștere. Bine. E o vibrație puternică în piept, în corpul fizic. La 3 ne ridicăm nivelul energetic și vibrațiile până la maximum posibil și mergem într-un spațiu prielnic pentru a efectua sesiunea de investigație de astăzi. 1, 2 și 3. Da, La ce nivel suntem? ne-am așezat în dimensiunea 12, lângă sursă, dar într-un spațiu între... Deci eu, matricea mea e aici, matricea mea ta e de partea, într-un spațiu între format de noi. Bine. Tema noastră de astăzi se numește Anatomia ocultă a omului cu conștientizare mare. Așa că la 3 te conectezi cu toată informația legată de această tematică. 1, 2 și 3.
Te-ai conectat? Da, omul cu conștientizare mare. Sunt mai multe trepte de conștientizări. Cei care lucrează cu, nu neapărat anatomia ocultă, cu constructele energetice mai înalte din 6-7, care sunt energii și le poate dirija. Îți văd energii, uh, forme energetice care sunt ca o informație și o manifestare. Și sunt cei cu conștientizări din sursă care lucrează cu energia sursei direct și constructele astea și simbolurile energetice de sus până jos, mm, a zice că le cunosc, le decodifică, dar nu lucrează cu ele. Le-au decodificat și știu ce sunt și nu lucrează cu ele, lucrează direct cu informația pură. Văd 3 nivele și manifestându-se în corpul fizic este, este așa zis anatomia nevăzută. Ocultă este cuvântul îmi spune că este ascuns, adică una este nevăzută, care nu se vede cu ochiul fizic, și ocultă e cea care este ascunsă, intenționat. Și astea sunt simbolurile, astea transferate, adică folosite pe energie de joasă vibrație. Și astea sunt ascunse, faptul că mm, una este ca și simbol și la ce este folosit, ca să poți să folosească lumina pe simbolurile astea care sunt inscripționate fizic și sunt negre, să fie energizate ca să poți să fie manifestate și ascunse adevărata intenție de a spune oculte. Și la nivel vibrațional înalt sunt nevăzute de ochiul, așa zis, fizic, 3D, dar simțite de alte, de corpurile energetice, le simți, le decodezi emoțional, vibrațional, ca și cum le explici într-o formă sau alta. Ce calitate interioară definește, dincolo de orice aparență, un suflet cu adevărat trezit? Mie, personal, mi-a venit responsabilitatea, adică conștientizarea responsabilității. Uh, De ce? Pentru că când ești deplin conștient de asta, o faci ca o, așa zis, conștiință și nu mai poți fi, uh, cum să zic, prin iluzie dus pe alte canale care oricum le știi și le vezi și le conștientizezi. Și atunci când deja ai activat nivelul de conștientizare înaltă, lucrezi cu energiile originele sau energiile de vibrație civilizațiilor mai înalte din dimensiunea asta, e forma asta de conștiință, tip responsabilitate. Și mergi pe o direcție numai de, așa zis, lumină, de vibrația sursei pe etape.
Cum se simte din interior starea de prezență totală în clipa de față? Deci sunt mai multe structuri. În primul rând, e starea meditativă care știu și o explică toți. O stare meditativă profundă, contemplare, cum să zice, extactita, extacție, cuvântul exact nu vine. Da, pentru cei care știu o meditație atât de profundă, starea de prezență, așa este în fizic, cu toate energiile accesate. Totul este în tine, totul este limpede, totul este clar, totul este vibrație, iubire, dar nu o iubire de care știu, este energie a echilibrului, că se conturează în totalitate. Dar iubire ești tu, adică eu, că mă văd pe mine. Și văd o imagine că ești tu și iubirea asta se mărește în tine. Dacă o expulzezi în afară, cineva ți-o mănâncă. Ca o energie când încerci cu iubire, cineva ți-o mănâncă. Dar dacă o dai aici, în nivele superioare, se formează o energie mult mai mare. Adică ca o formă de co-creere. Este imagini, sunt imagini, altă stare, energii care curg pe sunete vibraționale foarte înalte, energii colorate care curg, forme de vibrații foarte înalte de tot felul. Și în fizic o liniște profundă. Care este fundamentul liniștii mentale de nezdruncinat, specifică unui maestru? Unei, unei ființe conștiente e echilibru total. Cel care și-a înțeles, a înțeles și-a zis vindecat. La nivelul ăsta nu e vindecare, e înțelegere a tuturor aspectelor din Matrix, pe toate etapele care le-a parcurs. Și în momentul când este echilibrul ăsta, nu mai e niciun în corpurile de la fizic până la energetică, văd ca o, în momentul când ai zis maestru, ca o ființă așa, cu corp energetic foarte mare. Nu are niciun rezidu, nici pe niciun corp, din fizic până în sursă, că văd tot corpul lui și o energie foarte mare și legat la sursă. Și nu e niciun rezidu care cum le vedem, care sunt din alte
ale Matrixului. Mi-a venit din alte lumi care nu corespund cu creația, dar concret ale Matrixului. Și-a rezolvat, cum s-ar zice, și-a înțeles toate lucrurile astea și le-a transformat pentru el. Și e ca și cum începe o altă etapă de co-creere liberă. Dar aici îl văd în faza de e, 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 nu extracție, adică un echilibru total al sursei. Și e foarte frumoasă energia. Da, îl văd cu toate aspectele din corpul fizic până în energetic al sursei, dar nu mai e fizic, e doar imagine rezolvate, ca și cum văd tot. Și îmi spui că ăsta aici ești tu. Când totul se înțelege. Da. Ce formă ia iubirea când nu mai este condiționată de nimic exterior? Este pur și simplu, nu e nicio formă, ia toate formele, e o energie. E o energie care curge tot timpul din sursă. Ești la ea și ești în ea și ești ea. Iubire. Dar aici deja e alt nivel și se co-creează cu ființele de nivelul tău, nu mai co-creezi cu ființele de vibrație joasă. Iubirea asta poate fi scursă și că aici e păcăleala. Când zici că dai iubire, foarte fi scursă și transformată și mâncată. Iubirea asta văd că de ea să și menține Matrixul. Iubirea asta văd că să co-creează, ești, co-creezi cu ceilalți care sunt la fel iubire și se unesc sferele și co-creează. Și plus de asta se și măresc sferele lor foarte mare, ca și o, o mărire a iubirii, așa zis, mărești iubirea, dar de fapt o creezi și se formează sfere și sfere de energetice de manifestare, de la corpul fizic până la sursă. De aici văd în energetic energia cum se conturează, cum se cocrează și începe să ia forme în interior. Și se tot transformă în tot felul de forme. Cum se manifestă adevărata non-rezistență în fața fluxului vieții? Conștiința de cine ești în interiorul tău. Ești în lume, dar ești în realitatea ta. Nu întinzi ca și cum întinzi o coardă, antenă, coardă în realitatea asta și ți se scurge energie. E pur și simplu conștiința de sine, starea de prezență, energia asta mare care o ai tot timpul și mergi prin ea, te manifesti, mergi cu ea prin lumea asta care e de tot felul pestriță, mi-a venit cuvântul, dar imaginea e cu tot felul de energii de toate culorile, negre, gri, albe, maro. E un mix de ăsta care tot timpul
și îl percep și pe corpul fizic ca o mocirlă de aia care murdărește, dar nu pământul care curăță, purifică și transformă, care murdărește energetic și în momentul când se pune pe sfera, ieși din starea de prezență, se spune pe sfera energetică, e ca o greu, știi, ca o piatră când o pui într-un balon și a tras balonul în jos și l-a țintuit de o energie, eu zic de pământ, dar de o energie neagră sau de o manifestare energetică joasă. care este nucleul unei răbdări infinite, care nu se epuizează niciodată. Nu se numește răbdare. Răbdarea e aici, care e legată de mental, dar care creează blocaje și frustrări. E tot starea de prezență, aceeași bulă energetică și nu are nicio treabă cu răbdarea, are stare cu starea de prezență, care nu poți fi influențat în nicio direcție. E ca și cum rămâi în planul tău, în planul tău de experimentare și ți-l duci la capăt ca o motivație, dar motivație de vibrație înaltă. Și la nivel înalt se numește stare de prezență. Răbdarea este aici care creează frustrări. Adică nu sunt în totalitate sfera asta, nu văd rezolvate, în special în mental. Mai sunt, mai sunt puncte din astea care influențează negativ. Din ce spațiu interior izvorăște o acceptare totală, fără urmă de pasivitate. Înțelegerea. În momentul când aici e sfera mare de lumină, ne, m, care ești tu cu adevărat, fără nicio influență, și acceptarea în totalitate nu e să te cobori, e să înțelegi și să-ți vezi de experiența ta în spațiul ăsta. Înțelegerea. Când accepti la nivel de vibrație joasă, deja aici intrăm în alte spații de accepti karma, accepti contracte, accepti. Nu. Asta e deja o combinație. Dar când este acceptare la lumină, când ești tu în totalitate, e un nivel, se numește acceptare prin înțelegere totală. Și atunci știi ce ai de făcut, îți urmezi experiența care ți-ai pus-o, drumul care ți-ai pus să experimentezi, fără să fii influențat. Adică fiecare lucru care vine prin experiență să-l experimentezi, îl faci prin înțelegere, acceptare prin înțelegere. Îl accepti fiindcă ai toată informația, totul Da, este cunoscut. da, și ai înțeles toată această informație și știi ce ai de făcut. Cum vibrează o bucurie care nu depinde de nicio
realizare sau eveniment. Este o stare. Nu este o emoție. Este o stare vibrațională care vibrează corpul energetic ca o culoare aurie roz, care mișcă în corpul energetic, de la corpul fizic până de aia o pleacă din piept și simți că zbori. Tresarți, îți vine să dansezi. Asta e stare, nu emoții. Că se manifestă, se împrăștie în tot corpul energetic și e ca o pulsare. Și de aceea îți vine să dansezi. Ce înseamnă la nivel celular să fie un canal curat al unei forțe creative superioare? În primul rând, văd niște aspecte. În momentul când ai zis că forței creative superioare, am văzut canalul sursei, am văzut forma energetică, e ca matricea originală, bă, toate manifestările, experiențele sunt incluse în câmp, în matrice și deci toate ADN-urile și astea sunt incluse în ADN-ul original, în ADN-ul matrice și cod original. Și atunci tot ce manifesti e ca și cum manifesti unde ești, manifesti în sursă, că tu e sursă. Și nu poți fi dirijat de, știi cum este luată o frunză de, văd imaginea unei frunze când el este luată de vânt și impregnată cu toate energiile care sunt pe Terra. Ce gen de claritate mentală percepe iluzia separării în timp real? Aici sunt două aspecte, mai spun odată, să mi se separe aspectele. Ce gen de claritate mentală percepe iluzia separării în timp real? Percepe iluzia separării în timp real. Că văd două aspecte. Deci, claritatea mentală e înțelegerea și nivelul conștientizării foarte înalte, care ești însă sursă ce am aceeași imagine care am explicat înainte. Și ca și cum separă instant, separă energiile reziduale de ceea ce este sfera asta de lumină matricea în manifestare, conștiința totală în manifestare. De aici. Și asta o face în totalitate, numai mentalul e ultimul care o face instant. Asta se face instant, e nivelul de este atât de bine închegată forma energetică originală, încât nu, e instant să separă energiile. Și asta o face mentalul prin a înțelege toate aspectele imediat.
percepe un ochi nejudecător o situație aparent haotică? Păi depinde, văd mai multe aspecte. Nejudecător, văd aspecte multe. Din ce aspect? Din aspectul Matrixului care ține de nu judecă, dar este ca stil vorbire, ca o vorbire plastică, stil legumă, adică n-a înțeles, dar rămâne ca într-o pauză. Văd pauze așa, nu înțelege. Adică e ca n-are aspectele figura, n-are aspectele de înțelegere la nivel fizic, mentalul și creierul. Așa. Și sunt aspectele înalte care le înțeleg prin a vedea toate și n-a judeca. Separă energiile și nu le mai judecă. Adică le spune clar ce sunt aia, fără a da un verdict. Dar în sinea lui înțelege. Dar nu mai judecă. Adică de ce trebuie făcut aia, de ce trebuie făcut aia. Pentru că în interiorul lui este un echilibru. Interiorul sferei este un echilibru total și nu mai are nevoie să mai judece. Dar informația a o e ca și cum când îi se cere sau să dea informația, poți să descrii aspectele și rămâne la fie e, da aspectele toate, din toate nivelele și rămâne la ceilalți care nu înțeleg și le judecă. Nu le văd ca atare prin nivelul de înțelegere ca să-și urmeze, că asta este ca și cum le-ai înțeles, nu le mai judeci și știi ce ai de făcut tu când îți alegi calea. Să spre, aici îmi vine cuvântul conștientizare. E pompos care pe lumină. Sau drumuri de reîntoarcere către sursă pe alt nivel, cu experimentare, cu înțelegere și, așa zis, vindecarea. Re... Și atunci știi ce ai de făcut, nu mai judeci. Ce vede o conștiință extinsă atunci când privește un așa numit dușman? Îl privește, îl observă, vede ce are de făcut, ce vrea să facă și e exact ca și cum el și are energia de vibrație foarte înaltă și celălalt îmi vine un cuvânt, se strofacă, adică se agită. Se agită, Că nu este apreciat nu este apreciat că vrea să prindă de energia lui, și nu de izbutește. energia, nu reușește să... Și atunci îi vede cazna aia care o face, că îi trebuie energie, că văd ca o sferă energetică maro-neagră care tot muncește să spargă sfera asta, să prindă ceva energie și când nu mai reușește deja, cade ca o masă inertă jos, se duce. Că îi trebuie energie de manifestare.
Din ce perspectivă se observă drama umană, fără a te edifica cu ea? Neînțelegerea. În momentul când nu te-ai ridicat, așa zis, la nivelul de înțelegere a sursei, în toate aspectele, să nu pot fi manipulat, atunci nu mai este dramă. Drama este momentul când este neînțelegere pe toate aspectele. Și atunci poți să fii tras în toate experiențele karmice negative, așa zis drame. Da, ele nu sunt neapărat drame, când ai înțeles, le-ai închis și s-a închis, cum să zice, s-a închis toată drama. Toată drama s-a închis. Nu mai faci dramă, Nu, nu mai... fiindcă drama este suferința celor care experimentează drama. Și atunci ei sunt în drama asta. Tu nu mai ești, o vezi ca o experimentare și dacă, știi cum e, tu îi dai, e ca și cum se transferă o formă de informație, nu de iubire. Iubirea este când zici că îi dai iubire, îi dai energie și se învață cu canalul ăsta deschis și rămâne letargic. Îi dai informația. E o altă, e o sferă de altă culoare. E o sferă concentrată, albastru, violet, deci o altă sferă mai concentrată. Dacă nu și nu poate fi folosită informația asta la nivel jos, ca antipod de condamnare. Și-a luat-o, a înțeles și a ieșit din dramă. Adică informația dată e mult mai, cum să spun, mult mai concentrată decât a da o iubire și a forma un canal de lumină aurie și nu, e o energie ca o sferă mult mai concentrată. Dar energia din informație, din sursă. Și atunci, când celălalt are conștiința specifică, o folosește și face ceva, iese din dramă. Dar dându-i iubire, exact și cum deschizi un canal și ăsta stă în mocirlă, aici îl văd în drama asta, în mocirlă, că sunt și războaie, sunt și traume de familie și experiențe negative pe karmă de familie și că e ce întreb ce ține de canalul ăsta, zice iubire, atașamentul. Mi-a venit ca și cuvânt. Și atașamentul e ca și cum ai credința că dându iubire celuilalt se poate ridica și ajuta. Nu. Îl formezi dependent. Dându-i informația, e ca și cum îi dai permanent, îi faci mâncare să mănânce, dar nu îi dai niciodată cuțitul. Îi Cuțitul, dai doar să înghită. da, ca și cum crești mi-a venit un pui când îi bagi, imaginea cu un pui când îi bagi mâncare permanent pe cioc și stă și doar crește și nu-i mai crezi nici aripi, rămâne la penajul de adolescent, adică puful ăla. Și el se îngrașe și ca și cum picioarele sunt moi și stă în, în fund, așa, cu capul, cu ciocul deschis. Pe când informația asta cu energia asta e ca o trezire. Și rămâne cu ea, nu mai rămâne cu gura deschisă și trebuie să facă ceva. Și atunci desface sfera asta de informație
și începe să ia atitudine. Adică să o desfacă și să o înțeleagă și să se manifeste. Și îl văd că ușor, ușor iese din aspectele astea de dramă, să ridică energetic și plutește prin sfera asta energetică și să reîntregește. Ce se întâmplă cu frica morții când ești ancorat în conștiința eternității? Nu mai e frică. Aici nu mai e frică. Adică frica e sunt pentru cei care sunt în sisteme. Aici, văd tot felul religioase și ca o traumă a pierderii corpului fizic. N-are conștiința totalitară de în permanent a fi, stare de prezență. Nu se percepe a fi mult mai mult decât un corp fizic. Nu percepe transferul în momentul când un corp fizic nu mai funcționează. Nu percepe transferul în corpul energetic și, și mergerea direct către sursă, adică ridicarea. De aici văd ca o ridicare în sursă, adică pe toate aspectele. Și atunci, la nivel de conștiință înaltă, nu e ca e liberare, adică e ca o așteptare de eliberare când să încheie experiența. Din contră, e invers, e o bucurie. Cum își dezvăluie realitatea o iluzie a sinelui separat atunci când este dizolvată? Mai spune odată întrebarea, că cuvintele creează o dezordine energetică. Să le iau pe etape. Cum Mai își spune, dezvăluie realitatea o iluzie a sinelui separat atunci când este dizolvată? păi realitatea este pe mai multe planuri. E ca și cum realitatea asta se dizolvă și rămâne aici, ca o separare, și tu îți transferi informația, adică energia, așa zis, în sinele cel mai înalt, în matrice, și se separă. Rămâi cu informația, dar nu rămâi cu energia. Și realitățile se separă. Este realitatea care este experiența din Matrix, dar tu rămâi cu informația experimentării, și este realitatea, toată realitatea creației, cu totul, și e nivel de înțelegere amplu. E ca o energie care, toată energia asta de lumină, care e numai energie de lumină. O văd ca e numai lumină în toate. Lumină în sensul de energie, de vibrație înaltă cu mai multe culori și manifestări, că sunt bule în, și sunt, bulele astea sunt de manifestări, realități de energie înaltă, ca și cum sunt și jos. Este o realitate, dar ele sunt în realitatea asta a luminii. Și jos el este la fel, dar este pe vibrație joasă, cu mixtură de lumină și întuneric. Și cum s-ar zice, ca o interpretare, așa zis, filozofică. Ce scriu eu, acum mă uit în jos, ce scriu și ce scrie, ce pictează, ce se um, sculptează și ce se construiește. Astea sunt realitățile jos. Și curente
filozofice și așa zis dezvoltare personală. Astea sunt separările realității. Ce semnificație profundă capătă tăcerea când devine un mod de a fi? Tăcerea e pentru minte, că nu înțelege. Cum s-ar zice, liniștea de dincolo. Dar nu este o tăcere, este o mișcare a energiei care este sunet, culoare și vibrație. Dar este într-un echilibru total. Dar pentru minte este o tăcere. Fiindcă nu mai este gândul, este doar vibrația lui. De vibrație foarte înaltă. Și atunci este o tăcere. Este o cunoaștere totală. Asta absolut. Absolut. Cum știi, fără îndoială, care este următorul pas corect de făcut, fără să gândești? Pur și simplu știi, o faci. Și știi în interior, nu de aici și de aici. E ca și cum simți. Așa spunem noi, simți. Că este cuvântul care este specific. Dar pur și simplu știi. Manifesti. Ia atitudine și experimentezi. În funcție de ce ți-ai propus și știi ce să separi, indiferent ce ți se spune, știi să separi energetic toate aspectele. Care este primul pas, invizibil, în calmarea valurilor unei minți agitate? În primul rând, scoaterea energiei prin afară e ca și cum mintea agitată. Sunt mai multe aspecte de nivele de conștientizare, că poate să fie o minte agitată când simte ceva și la nivel înalt și e conștientă, se aliniază uh, la fluxurile energetice ale sursei și la ea însăși din interior. Și atunci merge în interior și e ca și cum merge în interiorul ei, inspiră, expiră, este al doilea sistem care merge pe corpul fizic, inspirația și expirația, și cu imaginea și cu gândul este în piept. Și atunci, pe inspirație și expirație, gândul nu mai pleacă unde vrea el și atunci e ca și e, e liniștirea valorilor minții. Și mai sunt aspectele de mai jos, e ca și cum îți manifesti în totalitate emoțiile, urli, pierzi, faci lucruri care îți ies din interior și atunci e ca o liniște. Cei de pe tera o numesc boală, dar e o formă de eliberare și de echilibrare. Bine, care fac permanent și o disfuncție la nivel de creier, așa este că sunt, sau sunt implanturi.
dar e când scoți afară și eliberezi în totalitate și scoți implantul și astea, e ca o descărcare de emoții. Plâns, urlet, e prima fază de ca și de eliberare. Prima fază de conștientizare, de eliberare. Că e ca și cum scoți durerea aia, trauma, durerea. Eu vorbesc de liniștirea gândului și de mergerea către o direcție, către sursă, nu de restabilirea în karmă și în sistemele combinate ale Matrixului. Prin ce tehnică internă de focalizare se dezvăluie tăcerea dintre două gânduri? Conștientizarea de sine. Și plus de asta, multe dintre ele, când ești conștient, sunt în afară. Le percepi. Nu sunt în interiorul tău. Sunt, dar nu sunt incluse în ceea ce ești tu ca ființă. Ține numai de corpul fizic, care dă stimul, dar nu influențează partea energetică. Și e ca o stare de sine prin înțelegere. Ele oricum vin, că e unda de fluctuație în corpul fizic a gândurilor, dar neatingând corpurile energetice înalte, le dizolvă, le dă afară sau știe ce-i cu ele când vin, adică de unde vin, ce intenții au, ale cui sunt sau de unde sunt. Din egregoare, de la cineva care vine, de la celălalt, din fața ta, îi percepe ca și cum îi percep gândul, nu că îl citești ca într-o carte sau îi percep gândul. Care este metoda prin care un maestru își transformă un gând destructiv în cel mai mare aliat? Maestrul nu sună bine. O ființă conștientă. O ființă conștientă. Maestru văd în tot felul de domenii care Și-a se manifestă, pierdut da. semnificația cuvântului, da? Da, e o vibrație joasă, o ființă conștientă, o ființă umană conștientă. E ca și cum maestru, ca și cum, știi cum dezvoltă ceva din interior care prinde sufletul, ego-ul. Ego-ul dezvoltă. Și astea sunt pe mai multe aspecte. Din corpul fizic până la cine sunt eu. Pe când o ființă umană conștientă, în totalitate. Și E o altă totuși, energie. Mai pune o dată întrebarea. cum, care este metoda de a transforma un gând destructiv într-un aliat mare? Nu, îl înțelege. Deci e nivelul înalt, pe conștientizare înaltă. Eu spun deja ființa umană care a ajuns la un nivel de conștientizare înalt. Îl înțelege instant. Adică de unde vine, ce duce gândul ăsta, ce îi afectează, ce îi distruge. Deci e ca și cum îl primește, nu ca
ca o energie care se împrăștie în corp, îmi primește într-o sferă de a-l privi, de a-l să vadă ce-i cu el, cu gândul ăsta. Și atunci îl expulzează. Adică l-a înțeles ce poate să dea prin corpul fizic și îl dă afară. Adică îl primește ca un observator sau se observă pe sine ce face gândul ăsta. Și atunci l-a înțeles și îl dă afară. Îl transformă. Da. Eu îl văd expul în nivel energetic, nu îl transformă, îl dă, e ca și cum îl expulzează în afară, că nu este al lui și nu face parte din energie ca ființa lui, care are o altă vibrație și îl dă afară și cei care sunt mai conștienți deschide portal și le trimite sursei să-i transforme. Adică tot ce vine, ce nu corespunde, le analizează, le înțelege și ce nu corespunde, nu mai dau universul ăsta, le trimit direct în sursă, ca și cum le absorbe. Ce întrebare esențială, pusă zilnic, accelerează autocunoașterea. Starea de sine în echilibru. Cine sunt eu? Cu adevărat. Așa începe. Ce ar trebui să fac? Și încep căile de, cum se zice, căutările spirituale. Etapă cu etapă. Și vine conștientizarea eu sunt. Și atunci, de la cine sunt eu, la eu sunt. Și fiind eu sunt, cei care sunt conștienți se văd legați. Mm, Se văd ca în totalitate cum sunt ei și la toate, nu neapărat la ea, în energiile, se văd în toate energiile sursei și le trec prin ei și le conștientizează, se manifestă cu energiile astea. Ce practică mentală specifică cultivă non-atașamentul fără a crea indiferență? Neapărat indiferență, cât detașare prin înțelegere. Detașare prin înțelegere, că a înțeles că nu poate să stea energiile combinate tot timpul. Ești la vibrația mea, vii, nu, nu mai ești. Adică te văd, te percep, te înțeleg, dar nu intri în sfera mea că e altă vibrație. Și atunci nu vreau să cobor eu. Și atunci ce întreb? Mai pun o dată întrebarea că Ce practică mentală specifică cultivă non-atașamentul fără a crea indiferență? niciuna. Doar vederea, înțelegerea aspectelor. Și atunci nu trebuie să practici o practică mentală, doar înțelegerea. Adică nu e ca o practică, nu vreau, nu fac sau nu. Că astea sunt de fapt. Sau îmi distrag mintea în altă parte. Nu, nu sunt corecte astea. Nici o practică, înțelegerea. Ai înțeles aspectele și nu
generez, că practica mentală generează gânduri. Văd tot felul de idei, gânduri care sunt aici, în spațiu 3D, Matrix. Înțelegerea aspectelor și ca o formă de detașare, adică nici nu judeci, nici nu condamni. Așa sunt și gata. Și te înțelegi pe tine. Și neacceptarea de a fi influențat de ceea ce nu ți se mai potrivește. Dar cum îți reprogramezi dialogul interior toxic la nivel de subconștient profund? Aici e și o chestie de multe ori nu o poți face singur. Cele mai multe ființe apelează la celelalte ființe și e ca și cum scurg energiile dintr-o parte în alta pentru a tot așa înțelege, fiindcă dialogul toxic este deja pe o vibrație foarte joasă. Și cei care înțeleg aspectele astea apelează, eu vorbesc de nivelul care este superior, nu la religie sau la, apelează la o altă ființă care au încredere și discută tot, toate aspectele astea toxice de dialog interior. Că mă simt așa, că sunt așa, că simt furie, că ăla e așa, că ăla e așa. O discută cu cineva foarte înalt care îi aspectează toate etapele astea și le ordonează cumva și e ca și cum le împachetează și le înțelege. Și atunci se schimbă dialogul și prinde cuvântul potrivit e încrederea. Că astea nu sunt bune, nu-ți fac bine și e ca și cum energiile cu celălalt s-au combinat, că e vorba de informație, ce am zis înainte, sfera asta de informație înaltă, care o dă. Și mai e un alt aspect care se duce în interior și accesează ușor, ușor energiile, se accesează pe sine și accesează sinele și accesează și ușor, ușor începe etapa înțelegerii din interior. Dar e un proces mai încet decât celălalt cu care stă cu cineva de nivel înalt, dar tot așa îl face să se acceseze din interior, dar să acceseze prin, prin mental și o face mai repede și schimbă vibrația, energia și gândurile toxice. Dar în amândouă este un proces. Cum se antrenează mintea să aleagă constant bucuria, indiferent de circunstanțe? Fiindcă ești în legătură cu, așa zis, partea ta subliminală, cu tot ce ești tu ca ființă, și atunci nu că mintea influențată permanent curge în ea, energetic văd că se curge energetic. Sunt canalele sufletului și ale ființei tale și ca matrice și ca formă
și este transformat sistemul endocrin și sistemul nervos, e încărcat de lumina asta și atunci permanent ești în bucurie, nu? E ca și cum antrenezi mintea. Când antrenezi mintea, e ca o formă de Du-te vină. du-te vino și ca o formă de, știi, de ridicare în conștiință. Mhm. Adică o faci conștient pentru a deveni însăși bucurie prin sistemele astea ale corpului fizic legate, știi, ești ființă, nu te antrenezi să fii ființă. Care este metoda de a simți complet o emoție fără a te lăsa copleșit de ea? Îi simți vibrația prin corp și nu mai ai accesată emoția de joasă vibrație. Frica, în primul rând frica, ca să strângă corp. Trece ca un val prin tine, ai înțeles-o și îți reglezi din nou corpul, de la fizic până la energetic, curge din nou energia ta. Bună, cum s-ar zice, energia ta, care ești tu ca ființă, ca matrice, ca tot, prin tine. E ca o undă care e lăsată să o simți, să o percepți și să o decodezi. Și după aia ai scos-o imediat. Dar nu se face din mental. Asta se face din corpurile înalte, din conștiință, spirit, suflet. Cum transform furia brută dintr-o forță de acțiune clară și plină de compasiune. Aia nu se face imediat. Aia se face prin, așa zis, educație. Nu se face instant. Vorbesc de corpul fizic, nu la nivel de energie. La nivel de energie, când începe echilibrarea, începe ca o imixiune de, de energii. Coboară. Lumina se aprinde și din interior și din exterior să se echilibreze și în corpul fizic se face treptat prin metabolizare și alchimizare. Când se face instant, mergi pe o altă direcție. Deci cineva schimbă programul mental sau se schimbă efectiv din corp, să schimbă corpurile prin holograme. Fiindcă și prin asta este un proces, e un proces de înțelegere. E o energie a focului care este roșu și arde și distruge, până la energia specifică a focului, așa ca energie din sursă care este albastru pur. Și asta, la nivel energetic, se poate face instant, prin decur, dar la nivel cu corpurile fizice se face în timp, prin a înțelege că asta te distrugi pe tine și plus ce distrugi în exterior. Deci este prima etapă de înțelegere. Și după aia încep să transformi. Furia, puțin în durere, trece în diferite etape emoționale.
Prin, Întrebări de ce am făcut. Da, prin ce proces sau chimic intern frica devine o trambulină pentru o iubire mai mare. prin experiențe să vede partea frumoasă, vede, cum să zic, partea întregului frumos și prin ajutor cu altă ființă mai conștientă. E ca și cum îi dă informație sferele astea și se transformă frica în iubirea de sine, în experiență de sine și, așa zis, putere de sine, conștientizare de sine. Cum se vindecă o rană emoțională, nu prin uitare, ci prin iluminare? Prin înțelegere că a fost o experiență care a trecut-o și care s-a transformat în ceva mult mai înalt. Prin asta conștientizează că experiența devine mult mai mare și a înțeles-o și o transformă în ceva de lumină, într-o energie de lumină. Cum poți invoca intenționat starea de recunoștință profundă ca pe un drog sacru? Nu este un drog sraco, este o energie interioară care creează bucurie. Când ai zis drog sraco, e sacru, e văd cu energie a magiei albe. Aici e ca o... Mai pune o dată întrebarea că mi-a atras atenția. Cum poți invoca intenționat starea de recunoștință profundă? Din tine, cobor cu mintea în zona inimii, conștientizarea că ești suflet, că ești mult mai mult, te raportezi în primul rând la tine, la energia ta și la sursa de unde ai emanat. Te recunoști, îți recunoști totul și care o recunoștință de tot ce ai experimentat, tot ce faci, tot ce vei experimenta. E ca un val de energie instantă care creează vibrație înaltă. E ca o recunoaștere. Care este secretul de a-ți stabiliza starea de pace interioară? Atunci ești conștient de tine în totalitate. Când ai permanent pacea interioară. E conștientizarea totală. Atunci nu mai există fluxurile astea de dezordine în corpul fizic, mentale, emoționale, corpul energetice care țin de fizic se aliniază perfect la suflet, spirit, conștiință, matrice originală și coduri originale. Ca și cum e înțelegere totală, echilibru total. Mintea este folosită, experiența doar în corpul fizic. Mintea. Și este legată permanent de spirit. Spiritul nu o lasă să cum s-ar zice, să meargă pe arături, să fie influențată. Și mai sus de conștiință.
Cum se educă trupul fizic să devină un partener conștient, nu o povară sau o distragere? Conștientizezi, conștientizezi experiența de aici și te aliniezi cumva pe tine, cum s-ar zice și pe mine, la experiența corpului și corpul se aliniază la energetic și tu aliniezi energeticul specific corpului fizic și că o să produce ca o simbioză. Și atunci poți folosi în parametri optimi. Parametri optimi, da. Fiindcă nu între el și ceea ce este parte subliminală, așa zis, toate corpurile astea, nu există interferență. Nu există implanturi, nu există substanțe care să o pună barieră. Vorbesc de substanțele din corpul fizic, chimia corpului fizic. Sunt toate aliniate energetic. Polaritatea prin vibrația apei. Apa este care este fluidă. Creează, creează fluxul dintre corpul fizic, este modulatorie și corpul energetic. Și o văd polarizată frumos între amândouă, curge informația dintre amândouă și în special nu de la corpul fizic, cât de la partea subliminală și se manifestă experiența în corpul fizic. Prin ce practică energetică specifică se desfund canalele percepției intuitive. Ea este intuiția tot timpul. Doar să devii atent, adică să fii atent. Deci îți îndrepți atenția spre ea și energia și atunci desfaci canalele. Atenție și intenție și atenție. Și îți desfaci canalele. Și atunci simte, percepe tot. Cum ne Chiar dacă, putem... Mhm, chiar, mhm, chiar dacă da. nu le știe să le interpreteze în totalitate, dar undeva își au o acțiune care mai târziu îi se confirmă că a procedat corect. Dar n-a știut de ce, dar a procedat corect. Fiindcă atitudinea n-a luat-o mintea, a luat-o prin intuiție, partea subliminală. Că a citit informația și partea subliminală a luat o altă direcție. Da. Care este metoda de a-ți ancora conștiința superioară în fiecare celulă a corpului? Alinirea se face tot prin conștiință. Deci nu e nimic separat corpul fizic, e în toată partea subliminală, prin conștiință, spirit, suflet. El este în toate astea și aliniat, neavând goluri energetice, neavând implanturi, neavând nimic, prin starea de conștiință și conștientizare,
ea este în fiecare celulă, fiindcă se raportează, fiindcă este polarizată prin apă, văd prin molecula apei, văd picătura asta de apă tot timpul la partea subliminală și este conștientă. E ca și cum are toată informația. Ne, implantată și neimplementată de altceva, doar de experimentare și ce este ca informație pură. Da. Cum îți educi sistemul nervos să suporte frecvențe energetice din ce în ce mai înalte, fără să se ardă? Păi nu se ardă, fiindcă schimbă emoția și ai starea de prezență prin purificarea emoțiilor, puțin câte puțin trecând prin ele. Că dacă le faci dintr-o dată toate și partea subliminală nu mai vrea, faci autocombustie. E face ca o autocombustie sau o moarte instantă. Și așa că se face treptat. Arderea emoțiilor și starea de prezență. Mai e ceva de spus, mai pune întrebarea odată. Cum îți educi sistemul nervos să suporte frecvențe energetice din ce în ce mai înalte, fără să ardă, să se ardă? Păi, înțelegerea emoțiilor și gândurilor, puțin câte puțin. Ducându-te în interiorul tău sau găsind pe cineva de nivel înalt care să înțeleagă gândurile și emoțiile și atunci sistemul nervos e ca și cum se echilibrează și nu se arde și se prăzește, nu are emoții foarte înalte, cum ar fi, prima este, cele sunt furia și frica, ura. Și atunci trece etapizat. Deci nu se prăjește nici de nicio parte, nici de alta, nici de cealaltă, nici de lumină, nici de întuneric. Și atunci lucrează între spațiile astea pentru a echilibra energiile, a înțelege, a se centra pe sistemul nervos și a se relega la corpurile energetice, la spirit. Îmi vine prima dată. Și conștiință, a doua, matrice și coduri original. Da. Cum distingi vocea autentică a sinelui superior de zgomotul mental sau de entități înșelătoare? Prima, prin intuiție. Primul lucru cel mai care toți au. Deci toate ființele umane ce au dezvoltat prima e intuiția. Așa simt, zic și zic sau spun. Așa simt, așa fac, este eu. Intuiția. E prima. După aia sunt și celelalte. Sunt etape. Dar ce practică de tăcere interioară deschide cel mai rapid canale de comunicare telepatică? Centrarea în sine, în piept. Inspirație, respirația și centrarea în sine. E prima. De a nu te raporta mental la ceva. Te centrezi pe sine. Inspirația și expirația de la o parte ca și cum expiră. Inspiră lumină și expiră toate energiile, gândurile și emoțiile negative. Și nu mai dă voie să... Centrarea este în suflet, nu într-un program mental.
Care este testul suprem care îți arată că ai integrat complet o lecție de conștientizare? Liniștea interioară. Și se așează o liniște și o pace interioară. Cum s-au echilibrat toate energiile. Și asta e prin explicare fizică. Mentală e pacea și liniștea interioară. Prin ce metodă îți menții frecvența înaltă într-un mediu colectiv cu vibrații foarte joase. Ești conștient de tot. Și de tine, și de sursă, și de experiența celorlalți, de în ce mediu ești. Și atunci ești centrat pe tine. Ce ai de făcut și ce ai de... Nu îți întinzi coarde mentale către celălalt. Atenția nu se duce acolo, atenția este pe tine. Da, Și pe ești, ce ai de făcut. nu judeci, nu, Nu critici, da, nu înțelegi și tu știi ce ai de făcut în ești aspectele doar astea. un spectator. Spectator atent în starea de prezență. Care este, în final, singura practică absolut necesară care le conține și le transcende pe toate celelalte? Nu e nicio practică, e înțelegerea. Când ai transcens, totul ai înțeles. Practicile sunt până aici. Până aici, tot felul Trepte de mai, practică. Da, aici ai înțeles și înțelegi totul. Orice vine, orice pleacă, orice se duce, orice energie, o faci prin ai, înțelegere. ai toate Da, răspunsuri la toate le da, întrebările. le da. Până aici sunt, când ajungi aici, până aici sunt tot fel. Sunt vari tehnici, că nu poți să spui că e una mai bună decât cealaltă. Fiecare își vine pe un drum și nu poți să spui că e mai bun sau mai puțin bun. Dar ajungi aici și de aceea nu poți să spui că e bun sau mai puțin bun. E stare de prezență, de înțelegere. Bine, Elena, la 3 te deconectezi de această tematică. 1, 2 și 3. Elena, am ajuns la finalul acestei călătorii. Acum, cu recunoștință, ne retragem ușor din toate câmpurile și canalele informaționale pe care le-am atins. Ștergem cu bândețe orice urmă, orice amprentă energetică. 1, 2 și 3. Acum deschid din sursă primordială un flux de energie care spală toate rezidurile străine din câmpurile noastre și ne energetizează la maximum. 1, 2 și 3. Acum pregătește să revii ca dintr-un vis frumos care ți-a atins sufletul în stare de veche, proaspătă, întreagă, plină de lumină, acolo unde inima te așteaptă. Număr de la 1 la 5, iar tu îngădui minții să se trezească blândă, clară și concentrată. 1. Conștiința ta se deschide ca o floare la răsărit. 2.
corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile tale revin ca o melodie familiară. 4. Gândurile sunt limpezi, curate, ca după un somn binecuvântat. Și 5. Deschizi ochii complet trează, cu o pace adâncă în piept și o vitalitate nouă, gata să îmbrățișezi lumea. Elena, bine ai revenit. Cum te simți? Foarte bine. Minunat. O sesiune frumoasă. Dragi spărători ai sufletului, călători prin adâncurile nevăzute, am ajuns la țărmul acestei călătorii extraordinare, prin faldurile timpului și ale memoriei tainice. Vă mulțumim din toată inima pentru prezența voastră caldă, pentru fiecare răsărire de uimire, fiecare lacrimă mută, fiecare zâmbet, fiecare comentariu, fiecare like, fiecare împărtășire ne dau aripi să ducem investigațiile mai departe, ca pe niște scrisori de dragoste, precum adevăr. Cele mai calde mulțumiri Elenei, cărui har, curaj și suflet deschis a făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă simțiți că inima v-a șoptit ceva astăzi, nu uitați să vă abonați și atingeți clopoțelul. Așa că veți ști când vom mai putea împreună pleca pe țărmurile neștiute. Până data viitoare, păstrați-vă curiozitatea, flămândă și sufletul larg deschis pentru miserii pe care mintea noastră le îmbrățișează cu iubire și le poate dezvălui. Vă îmbrățișăm cu liniște și descoperiri interioare, cu dorul de ceea ce suntem dincolo de cuvinte. La revedere! Numai bine!